Bine lumea, deci bine am găsit la nou serie de pe acest canal. Se numește Stonecraft. Dacă vreți să căutați, puteți să căutați pe Google Stonecraft. Oh my god, acolo e un Enderman. O să avem o serie lungă pentru că sunt vreo 30 ceva de challenge-uri. Chest. Și sunt o serie, deci ca știu jocul. Deci am făcut o serie și m-am uitat la ea recent. Am plăcut. Mi-a plăcut. Oh. Ok. Ne aventurăm. Văd niște clei acolo. Hai să-l luăm. Folositor clei-ul. Am mult clei. Tot. Mulțumesc, aproape sec. Springuri. Springurile sunt bune. Și să ne facem o căcioabă. Ce să ne facem acum o căcioabă sau să ne facem după ce să mai explorăm, alegeți. Să facem o căcioabă, ok. Să facem de câte 4, nu ne facem. N-are rost, frate, să facem o căcioabă de primul episod. Dă-l aici, băgăm și asta aici. Și dăm tot asta. Oh, aveam o sabie. Bă, la deștept. Hai să ne facem repede rozeni și oile să moară ca să avem multă. Ok. Hai să ne facem repede un pătuț. Bun. Bun. Spider. Am mereu să și ne... De fapt nu mai să facem câteva bărcuțe. Două bărcuțe că se stochează. Fac. Dar și hai să mergem să căutăm. Uite, mergem la aia de acolo. La căsuța o să mergem. Adică la acolo o să mergem. Parcă e ceva acolo. N-aia nu cred. Ia să ne mișcăm. Uite ce frate. Ciupercuțe, băieți. Trebuie să umplu copacul ăsta. Uite, ne-am sus acolo la... face textura. Ca lui standard. Cred că asta era cea mai populară pe atunci. Nu e pe spawn. Block of iron, deja. Asta. Hai să luăm. Și cu darbenul ăsta urmărește.
ca o să luăm tot asta ca să ne facem cu treaba acolo. Sper că nu voi pica spânguri. Între timp. Acolo. Ok, vamos pe astea. Ok, o să revin am dat-o cu jos, ok? Că n-are de o să vă am revenit. Am cuțit o pod de fier ca să spart blocul ăsta. Ăsta de iron și l-am luat. Avem destul de mult lemn. Deja, uite, deja mamă. Uitați cât lemn facem noi. Sigur ne facem asta treaba. Hai ne facem de insula asta totuși. Eu cu câte săptămâni. Oh, am 3 săptămâni. Binișor, binișor. Bine, am dat și trebuie să ne culcăm. Care e problema? Cât e ceasul? Mamă, de seara. Trebuie să nu le iau, adică... Am ceva zâmba asta. Adică, nu să știu. Nu credeți? Nu voi să ne curăm acum? Da. Îți dăm și patul înapoi. Mai să spargem. Nu cred că e nimic. Ok. Trebuie să oprim apa. Nu știu, dar cred că este speran acest. Că sunt. Știu asta. Uite, se... Stai. Ce este aici? De fapt. Ce este de fapt aici? Nu cred. Ce e aici, bă? Abaram. O să venim un alt episod aici. Ține minte la aia. Că pe aici ceva? Da, hai să mergem la insula aia. Bun. O să ne mișcăm, ceva să ia prin guri. Mai e lemn. Asta e așa? Da, nu. Nu lasă-l acolo. Avem și cu cealaltă. Trebuie să ne mișcăm. Unde am fost? Înainte. În găină. Nu se sparge. Lasă-mă o casă, respect. Nu mai trebuie să ne facem noi una. Super. Aia va fi cu treaba noastră. Sper că să înțeles, da? Deci aia este cu treaba noastră. Explorăm, aia facem episod de azi, explorăm. Și cred că aici vom termina. Stați un pic.
Doamne, revin, am terminat. Ok, băieți, bine, am revenit. Hai să vă arăt. Cum asta e nouă casă? Îmi place? Îmi place. Sper că dacă nu vă spun nimic. Da. Cred că atât a fost acest episod. Dacă v-a ajutat să apăsați un like. Dar din păcate vreau să mă joc și cu camera, știți? Și nu. Atunci am mai multe FPS-uri și e mai bine. Ok. Deci pentru acest episod nu uitați să dați un like. Să vă abonați dacă n-ați făcut încă și să apăsați butonul ca să fiți salutați de fiecare dată când postez un nou episod. Eu am fost Placa Mea Țintă și noi ne vedem la viitoare. Pa!